Hai. A, da, mă, nu este. Da, mă, nu este chestia aia. Ia să vedem dacă... Sper să se vadă acum, nu știu. Încercați și voi să vedeți dacă se vede donația. Bun, mergem mai departe să reacționăm. Perfect. Eu pot să caut online. Ok, super. S-a trântit el, bă, dă-te dracu, ce actorie ieftină. S-a trântit el. Ok, super. Până și bășina mea e actorie. Uite, s-a trântit. El a desfăcut ușa, portiera, și s-a aruncat. Dă-te dracu, ce actorie ieftină. Este vorba despre medalioane. Eu cred că totul a început de când eram foarte, foarte mici, când eram copii. Lena? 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 Nu răspunde. Iar mă sună Ricky. Închide-i. Închide-i, bă, că n-are timp de pulă, ia. Închide, bă, că n-are chef de pulă momentan, că e pe plajă. Închide-i. Închide-i, că nu poți acum să suși pula, că ești pe plajă. Închide-i. Ia, sămân cu ea? Ia. Sămân, ia. Stai. Avem prima misiune pentru tine. Fetelor, și voi simțiți că ne urmărește cineva? Păi asta a fost în episodul 4. De ce pula mea a băgat-o din nou? A repetat-o. Ia. Ia, fiți atenți, fiți atenți. Vedeți butura asta? Haideți să vedeți unde se mai vede încă o dată. Fiți atenți. Și nu e distanță mare să spui că e 1 kilometru și nu le vede. Fiți atenți, și actorie ieftină este. Fiți atenți. Ia uite. Deci, e bun. Stați așa să vedeți. Deci a fost hainele. Ele aici s-au dezbrăcat și uitați butura în spate, sus de tot. Ia, stai. Uite, exact aici s-a dezbrăcat ele și uitați butura în spate. Ce ieftină actorie, dă-te dracului, deci nu cred. Bă. Na, ce pot să spun? Și fii atent. S-a uitat după ele, ca și cum ar zice că nu le vede. Băi, ce mare scofală. Melodia, da, e mișto. Melodia e mișto, dar nu cu asemenea specimene. Puteai să spui, intră după copertină și nu-ți fie frică. Da, e clar. Hai să-mi fac o floare, un colibri. Ia. Sirenele, episodul 5, misiunea secretă.
Ia uite, băi, frate, cum să piteu după copertină, bă, dă-te dracului. Ia să vedem, ia, fiți atenți, să pitește după copertină. Nu speriați pula. 3 ștoarfe de la răsărit. Milen a făcut exact așa cum au discutat. A mers la bibliotecă și a căutat în fiecare carte lucruri. Ia uzi, bă, a căutat în fiecare carte. Păi stați, mă, să caut și eu, că poate și eu găsesc. Stați un pic să caut și eu. Da, următoarea carte. Da, n-am găsit. Lucruri care puteau să le ajute pe fete să afle mai multe despre magia Și lănțușată. pun pariu pe ce vreți voi, că aici este filmat în Cocioaba lui Andra Gogan. Este filmat partea asta cu ștoarfa asta și biblioteca asta mică, e filmată la ea undeva pe un perete. Parelor și despre sirene. Nu era scris în nicio carte despre aceste lucruri, dar Milen nu a renunțat și a tot căutat, până când o carte i-a atras atenția. Era o hartă și mult... Bă, dar cum dracu se face futus Hristosul, mătii, ca din primul dulap de cărți a devenit exact aici. Cum dracu se face chestia asta, că n-am înțeles-o. A nimerit la dracu ștoarfă din câte cărți erau acolo, așa? Numai pasta nu o nimerea. Ce actorie ieftină. De lucruri legate de istoria sirenelor. Brusc, un bilețel a căzut din carte. Era ceva diferit la el. Milen l-a luat și a plecat. E o hârtie care te poți șterge la pizducă. Da, era un bilet mai deosebit. Că nu te zgâria la chizdut, că după ce îți trăgea la pula după copertină. Zic și eu, era ceva mai special hârtia asta. Să le arate fetelor. Cum să o întreb pe mama despre sirene fără să-i spun adevărul? M-ai chemat? Wow, parcă mi-e... Și la faza asta, băieți, trebuia să se lege de ea că parcă în primul episod i-a spus să arunce medalionul. Și cum dracu se face că ștoarfa care a intrat nu i-a spus să arunce medalionul? Ce caută cu medalionul? Parcă i-a spus să îl arunce în mare. Uitați-vă câtă ipocrizie, frate. Nu mă poți minți pe mine, buzata pulii. Medalionul ăla, parcă mi-aduc aminte în primul episod că ți-a spus măta să-l arunci în apă. Mă mir cum de nu-ți spune acum. Măta nu-ți spune aruncă medalionul de la gât. Morții mătii. Uite ce greșeli, băi, frate, ce greșeli. Ar fi citit gândurile. Da, am nevoie de tine pentru proiect la școală. Sigur. Despre ce este proiectul? Despre sirene. Despre sirene? Și cu cine mai faci proiectul ăsta? Uitați-vă și voi, bă. Uitați-vă. I-a văzut, uite, câtă distanță mică. I-a văzut medalionul. Și putea să spună, fă ștoarfa dracului, parcă ți-am spus să-l arunci. De ce morții mătii e la tine la gât? Nu? Nu, e actorie ieftină, foarte ieftină. La faza asta, greșeală totală. Ștoarfa asta trebuia să-și aducă aminte. Eu ți-am spus să arunci medalionul, ce caută la tine la gât? Dar văd că nu, chestia asta n-a băgat-o. Cu Lena și Milena. Aha.
Păi și ce vrei să știi? Păi, nu știu, despre istoria sirenelor, când au apărut ele. Ok, hai să căutăm despre sirene. Acum caută informații www.cumsefute.ro. Uite, de aici se informează toată lumea când vrea să descopere adevărata lume. Bravo, bă, ai dat de tehnologie ștoarfa dracului. Nu găsiți nimic. Bun. Istoria sirenelor. Ce mă? Lui prăpăditul ăsta nu i-a dat flocii la pulă și bea cafea? Sunteți cretini la cap? În ce morții mătii secol trăim? Bă, sunteți cretini la cap? Morții mătii să-ți fudă copil futut. Lena, laptopul. A făcut-o intenționat, mă. A făcut-o intenționat. E clară chestia asta. El, fii atent. El aștepta, i s-a spus să aștepte momentul. Știi? Ia. Lena, laptopul. Și ia uite, bă, ce de căcat. Actorii e ieftină, frate. Copiii îți dai seama că pune botul, că e un film adevărat, dar eu îl văd regizat. Sper să fie măcar pe jumătate la fel de bun ca bunicul lui. Îmi pare un pic pierdut. Nu cred că înțelege de ce sunt capabili sirenele. Și noi eram la fel la început. E doar un puș. Nu-i mai la apărarea. Bunicul lui deja prinsese 2 sirene la vârsta lui. Trebuie să fii mai dur cu el. Hai să terminăm odată pentru totdeauna treaba asta. Lena! Lena, ți-ai dat laptopul. Bună, mersi. Cu plăcere, dar ce făceai acolo? Păi, e un proiect pentru școală. Despre sirene? Da, avem la română despre mica sirenă. Ce sună doar? Nu contează, am niște treabă. Ceau! Bine. Sirenele au apărut acum mulți ani, când lumea încă nu credea că există. Ei, dar spune și povestea cu copertina. Te rog eu că poate face și ea o poveste cu copertina. Copertina, fă Fătus Hristosul, mătii, nu sirenă. Spune și tu, leacă, povestea aia. Copertina e bună, copertina te învelește, îți simte gustul în pizdă, copertina. Hai de capul meu. Aceste ființe magice. Din păcate, nu a durat mult timp până acestea să fie izgonite de către oameni. Căci nu puteau înțelege magia și nimeni nu mai credea în ea. S-au retras undeva departe și nimeni n-a mai auzit de ele. Și nu mai există nicio sirenă? Nu, dar există măta. atunci când o fată împlinește 20 de ani, poate să-și dea seama dacă este sirenă. 20 de ani? Da? Cum este posibil să se transforme la 20 de ani când noi ne-am transformat la 16? Ceva nu e în regulă. Bine, mami, mersi mult pentru că m-ai ajutat la proiect. O să iasă un super proiect. Sunt sigură. Hei, ți-ai comandat deja noua colecție Betty Sue? Aolo, ați băgat și voi reclame. Vezi cât te pică nebunul ăla de mate. Lasă-mă descurc eu cumva cu el. Auzi? Întâlnirea aia cu sora ta, mai e valabilă? Să obțin eu, dar acum mă grăbesc, da? Ăsta vrea să îi fută sora. Bă, îți fute sora, voule. Hei, Diana, ți-a fost dor de mine? Nu. El este verișorul meu nebunatic. Toată ziua vrea să se joace cu mine și nu mă lasă deloc în pace. Îmi pui pe ăsta este mic. simpatic în felul lui. Ce, ai rămas blocată?
Bună, Marshall! Te stropesc. Nu, pleacă, nu poți face asta! Ce? Ce frică de apă? Să nu mă topesc! E prea târziu. Pleacă din camera mea! Ieși cu din cameră! Ce păcat! Ce trucat, bă, ce trucat! Ce trucat! Le-ai găsit? Nu, eram aproape, dar am pierdut semnalul. Un nou eșec. Bunicul tău ar fi dezamăgit de tine. Bunicul? Trăiește? Hei, asta nu-i casa Selenei? Și știa că doar aici a futut-o. Selena, ești acasă? Hai, tați-n morții, bă, că știe că aici stă. Ricky, ce faci tu aici? Bine, am venit să-ți dau rochea. Cum te este la tine? Păi a spermat un pic apoi și acum să dau plină de spermă. Da, e clar. Am găsit-o pe plajă. Unde ați Minte, minte, a spermat un pic pe ea și ți-a dat-o ție acum. dispărut? Nu contează asta. Ce făceai tu pe plaja aia? O căutam pe sora mea și v-am văzut și după ați dispărut. Am fost să notăm și când am întors nu mai erau hainele noastre. Ups! Bine, ne mai auzim. Trebuie să lucrez la un proiect important. Bine. Pa! Ce bine că ne-am întâlnit astăzi. Am reușit să aflu ceva foarte interesant. Și eu. Și să vedeți cine era să afle ce caut la bibliotecă. Cine? Ambar. Pe bune? Bine că ai fost atentă. Și eu am găsit câteva lucruri despre sirene pe internet, dar nu ce ne trebuie. Ideea e că mama mi-a spus că fetele înainte, la 20 de ani, aflau dacă sunt sirene. 20? Nu 16? Tocmai, și mie mi s-a părut ciudat. Deci, vreau să vă spun că Ricky mi-a pus tot felul de întrebări legate de sirene. Chiar? Păi, de unde până unde? Păi, mi-am uitat laptopul la restaurant. Da, mi-am uitat, am făcut tot din adins. Ștoarf, a făcut tot din adins ca să iasă actoria. Și cred că l-a găsit. Ești nebună? Să fii mai atentă. Da, mă rog. Fetele, fiți atente. Am găsit ceva foarte interesant azi la bibliotecă. Ce? Asta. Și ea povestea când s-a găsit biletul ăsta, bă, cât de ieftin. Scrie într-o limbă diferită. Dar e foarte ciudat pentru că eu înțeleg. Și eu înțeleg. Da, și eu înțeleg ce scrie aici. Da, păi normal, că e în limba română, futu-ți morții, mă, nu mai juca actorii ieftine, că te bagă în pis, da, mătii, de copertină proastă. E ceva legat de un ordin. Ordinul vânătorilor de sirene? În episodul de data viitoare. Ia. Ce? Sunt 5 medalioane? Nu mai fac nimic până nu spuneți cine a fost bunicul. Un poponar, cine pula mea a fost? În fine, atâta pentru asta.